Mi-aduc aminte de sosul bunicului. Un sos de roșii cu usturoi, făcut cu roșii din grădină. Mirosul năpădea casa și mâncam așa, simplu, doar cu pâine. Și cred că de la genul ăsta de amintiri începe totul în viața unui bucătar. Într-o zi a venit mama pe la mine și a gustat câteva din preparatele pe care le-am pregătit pentru ea. Cred că a fost prima oară când am mâncat ceva din mâinile mele. Și până la un moment dat, în cursul mesei, mă întreabă: Alex, dar de ce nu te faci tu bucătar? Ce e mai frumos pe lumea asta decât să-ți transformi pasiunea în meserie? Îmi place să-mi aleg singur ingredientele și îmi doresc să le cunosc, pentru că atunci când înțelegi cu adevărat alchimia procesului de creștere și adaptabilitatea la condițiile de mediu, poți deveni un bucătar desăvârșit. Să fii artist în bucătărie înseamnă să-ți cunoști foarte bine subiectul cu care lucrezi. Precum un muzician care își cunoaște notele. Abia apoi compoziția poate deveni o operă de artă. Deși e mult zgomot, în bucătărie îmi găsesc liniștea. Nu mă mai pot gândi la nimic altceva. Liniștea reprezintă, la urma urmei, fericire și armonie.